Acerecaș va juca anul viitor derbiul cu Poli Timișoara. Echipa din orașul Vinului a promovat în premieră în Liga a doua. Vin miroasă, vin, la vin miroasă! Verzii și-au asigurat locul întâi după victoria cu 7-0 chiar în fața satelitului lui Poli. În urmă cu 3 ani, Recașul promovat din divizia D după un succes cu același scor. Datele problemei s-au schimbat de atunci. Dacă în urmă cu 3 ani eram o echipă mică, nou promovată în Liga 3-a, între timp cred eu că s-au pus bazele unui club serios. Recașul avea nevoie de un singur punct ca să-și asigure promovarea matematică cu o rundă înainte de final. Au rezolvat meciul mai ușor decât se aștepta orice suporter. După o jumătate de oră conduceau deja cu 6-0. Pentru meciul promovării, Recașul și-a făcut și galerie. Tabela a rămas însă aceeași. Bine cu numărul 7, Enciu! Fluierul final a declanșat fiesta, jucătorii n-au mai așteptat până la cramă, au băut vin chiar în vestiar. Eu cred că merităm această sărbătoare și această promovare datorită jocului din acest an.